Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici fiecare talar este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație, pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Cărțile s-au deschis. Împărăteasa. Deci, magia cărților începe acum și nu uitați că la sfârșit aveți un bonus. Puneți o dorință. Împărăteasa, magicianul, ok. Aici cred că este viața de familie. 4 de bâte. Poate fi o călătorie sau poate fi chiar o petrecere în familie. O nuntă de obicei ne arată. Prezența ta, eremitul. Dar încă ceva. Eremitul cercetează. Dacă eventual aveți o problemă, ceva la care nu reușiți, eu vă spun să cercetați. 8 de monede, studiu, Marea Preoteasă, poate că e o atenție mai mare fie către spiritualitate, intuiție sau domeniul esoteric, pentru că aici aveți magicianul, Marea Preoteasă și eremitul, care sunt cei 3 mari titani în esoterică. Wow! Moartea, cartea Scorpionului. Aici sunt secrete, mistere, care nu se spun. Aici le înveți, dar nu le spui. 10 de cupe, atmosfera familiei, roata, ce întorsătură va fi, luna. Sunt curioasă să văd chiar dacă se încheie luna, 5 de monede, diavolul. Wow! Deci, vedeți voi, luna este emoția. 5, pierdere de bani, iar diavolul este ca și cum ceva vă induce în eroare sau atunci când voi puneți un bănuț deoparte, se ivește ceva. Iar aici emoționalitatea, generozitatea excesivă vă aduce pierderi financiare. Deci, mare atenție. De ce? Roata este cartea lui Jupiter. Bun la inimă și vei fi sărac în buzunar. Deci, mare atenție la ce faceți aici, fecioarelor. Ascendent, lună, soare în fecioară. E un fel de a încerca să faci un bine, dar mai întâi de binele acela, uită-te în buzunarul tău, pentru că odată ce îi dai, nu se întorc. Și în momentul în care îi dai și poate nimeresc într-o mână care nu știe să-i țină și care nu-i va folosi, nu poți să-i cere înapoi pentru că i-ai dat cu propria ta mână. Dar în același timp, rămâi tu cel pierdut. Wow! 6 de bâte. Învingerea dușmanilor. Nu cumva aici sunt și din cauza bunătății tale dușmani ascunși, ca și cum se mulțesc. Pentru că aici este
cartea bunătății. Este un aranjament, este familia, dar în același timp este și răul același. Este un dușman secret, parcă zici că înfloresc pe zi ce trece, se înmulțesc. 6 de bâte, regina de săbii și regele de bâte. N-aș vrea să fiu în situația altcuiva, pentru că aici tăiați în carne vie. Pajul de cupe și mai ales atunci când este vorba despre un copil, dar și ceva creativ și turnul, o întoarcere. Wow, aici este o surpriză. 10 de monede. Foarte frumoasă etalarea. Deci, marea grijă, bănuții pe care îi aveți, să-i aveți undeva strânși, să nu-i dați pur și simplu așa. Este bine să faceți donații, dar vă spun din start, în acest moment, țineți-vă banii în buzunar. Pentru că altceva vedeți și în altă parte se duc. Parteneriat sau afaceri sau, bineînțeles, dragoste, mai ales pentru cei care sunteți singuri. Sfat. Începem clarificarea și nu uitați că la sfârșit avem un bonus. Haideți să vedem aici ce avem. Deci să aleg cărțile din nou și aici avem 8 de monede, magicianul și regele de bâte. Deci, aici cu siguranță vă gândiți la un studiu. Vedeți, se repetă magicianul. Și 8-ul acesta de monede, din nou, care vă spune de fapt că aveți de face cu un studiu sau poate chiar încercați să învățați ceva nou sau o strategie nouă, o tehnică nouă de a face o afacere. Genul acesta de energie. Să vedem aici ce avem. Cu Venus împărăteasa, regele de cupe, o atmosferă frumoasă în casă, 4 de bâte și voi, relocare, chiar vă gândiți la o relocare sau poate chiar o călătorie. Asul de cupe, creativitate, dar și o idee nouă. Ia să vedem aici luna cu 5 de monede și diavolul. Turnul. Ce am spus eu un pic mai înainte. Mare atenție. Iar aici nu manifestați nimic. Asul de săbii vă spune că e momentul să nu vorbiți. Să fiți în spatele cortinei. Să nu spuneți absolut nimic. Asta vrea să vă spună. Ia uitați. De ce? Pentru că veți pierde. Se repetă din nou 5 de monede. Cineva știe că voi aveți bani sau pur și simplu își dă seama și în momentul în care voi vedeți ceva care, bineînțeles, vă emoționează și doriți să ajutați, ce ar fi să vă ajutați mai întâi pe voi înși vă? Să vă treziți la realitate. Pentru că acești bani lucrați cu greu. Diavolul. Acești bani trebuie să-i folosești într-un nou început, în ceva la care încă îți dorești. Nu trebuie să cheltuiești pe altceva. Și încă ceva, cei care sunteți de fapt în domeniul învățământului, având în vedere că avem 8 de monede, veți avea un succes extraordinar și recunoaștere
Pentru că aici aveți 8 de bâte. 6 de bâte, scuzați. 8 de bâte, deci trebuie să-mi spună mie ceva de vă gândiți poate la o călătorie. Regina de bâte. Foarte activi, poate un pic răstiți, să să-i vă mișcați foarte repede, iar aici aveți o atașare foarte mare către mistic. Rugăciuni, genul acesta de energie. Deci poate pentru unii dintre voi aveți de-a face cu ceva la care vă aduce un surplus de energie. Cu siguranță, cei care ați avut obstacole, să știți că va fi o deschidere extraordinară cu acest 6 de bâte. Haideți să vedem aici ce avem. Relații. Meritați iubire pentru că vă iubiți pe toată lumea. Reconciliere. Cineva din trecut se întoarce în viața voastră sau poate fi un suflet pereche dintr-o altă viață. Vedeți voi, cineva care vine dintr-o altă viață, prin intermediul altcuiva sau poate în altă țară sau ceva care pur și simplu apare acea chimie. Foarte rar veți da de un suflet pereche, de cineva cu care vă căutați de epoci, ere. Dar foarte des veți da peste cineva cu care trebuie să încheiați o karmă. Poate unul dintre voi a făcut ceva persoanei respective și atunci, în momentul în care voi sunteți împreună, într-un mod sau altul plătiți. Foarte rar am întâlnit să fie ceva, să fie o poveste a două suflete pereche, a două suflete care, de fapt, ele nu sunt pereche, este tocmai cuvântul propriu. De ce? Pentru că odată ce două energii se atrag foarte mult, înseamnă că sunt diferiți, dar acceptă felul în care ei sunt, cu imperfecțiunile lor, cu ce e bun, cu ce e rău, să-i zicem. Ce avem aici pentru voi? Aici avem Keep Knowing, 43 și Time for a Nap, 24. Deci, vi se spune pur și simplu să te menții acolo unde vrei să înveți în continuu. Vedeți voi, numărul 43 redus este 7, care are de face cu nodul sud Ketu. Dintr-o viață anterioară știe foarte, foarte, foarte multe lucruri. Și aici îți spune într-un fel sau altul să te detașezi de media și nu este cazul că vei trage pe dreapta, să-i zicem, sau să dormi puțin. Este, de fapt, o replică în a-ți spune că trebuie să-ți iei timpul pentru tine și să încerci să găsești răspunsurile într-un mod liniștit. Este ca și cum ai dispare, cum dispar eu câteodată, dar dispar în moduri în care mi se ajut ființe umane și încerc să ajut pe toată lumea. Nu e ca o motivație, dar e ceva real. Deci aici vi se spune pur și simplu să stai să meditezi, să te odihnești pentru a avea timp să cercetezi, să vezi tot ceea ce vrea să-ți spună acea învățătură pe care o ai și să-ți descoperi de fapt talentele tale, pentru că ai talente, dar nu ai timp să le vezi pentru că ești prea ocupat de ce vor alții.
ceea ce spuneam eu aici. Și de câte ori vei ajuta, de atâtea ori poate ți-o iei. Și parcă nu e o învățătură de minte. Dar aici îți spune să fii tu, să ai grijă de tine. Și atunci când se întoarce roata și ai grijă de tine, la nimeni nu convine. Mergem la bonus. Haideți, puneți-vă o dorință să vedem ce avem ca energie curentă, ce vrea să ne spună, ce ar trebui să știți de fapt. Trezirea, judecata. Ori chiar vine cineva sau încearcă cineva din trecut să revină în viața voastră, asta înseamnă că nu puteți uita, iertați, dar nu puteți uita. Deci mergeți înainte, pentru că nu puteți să mergeți înapoi, nu există înapoi, numai mașina dă cu fundul înapoi ca să meargă înainte undeva, deci nu există așa ceva, evitați ceva de genul. În schimb, vi se dă poate o lecție. Ce spuneam? Diavolul și împăratul. Cineva care încearcă poate să preia comanda sau să vă demonstreze că voi trebuie să dați niște răspunsuri în fața cuiva. Eu aș spune că dacă n-au cunoscut pe dracu, o să cunoască pe mama dracului. Și de obicei fecioarele, când aveți de-a face cu fecioarele, e cam greu să reușiți, pentru că ele au trecut foarte mult și trec prin foarte multe, au experiență și oricât de multe ori ar cade, când se ridică mai mult decât Himalaya. Ce-am spus eu? Regina de săbii. Fii atent la ce sabie vei avea în fața ta și ei ies învingători întotdeauna. 6 de bâte, 6 de bâte. Aici e un ajutor divin. Ori crește ei dușmanii ascunși, dar aici este ce trebuie să știți. Și încă ceva, vedeți, încă o dată se repetă regina de săbii. Fiți foarte atenți la ce declarații faceți în public. Ia uitați-vă, regele de săbii, felul în care vorbiți, diplomatic, dar căutați în așa fel încât să nu fie un exces de popularitate. Rămâneți tot în spatele cortinei, pentru că acel cap a plecat, sabia nu-l taie. Iată, asul de săbii. Asta vă spune, să nu spuneți nimic. Magicianul, care este energia voastră, 3 de cupeu pe trecere, 6 de monede. Wow! Super tare, 6 de monede. Din partea familiei tatălui, pentru că soarele este tatăl. Sau ceva la care aveți un mare succes. Un mare succes pe viitor. Aici aveți 8 de bâte, roata, marea preoteasă, dezamăgire cu privire la un copil și împărăteasa. Marea preoteasă vă spune încă o dată de mistic ocult. Vești foarte bune, rapide
Și cu siguranță unii dintre voi să știți că ori veți merge la o petrecere, veți participa la o petrecere, ori într-adevăr veți avea un câștig financiar neașteptat. Deci, încă o dată, mențineți încrederea, fiți atenți la cei din jur, iar aici fiți atenți la dietă, pentru că aici aveți cartea lui Jupiter și aici foc. Fiți mare atenție, să zicem, la mersul pe jos. În momentul în care voi stagnați, puneți kilograme. Și Jupiter sunt dulciuri. Poate intrați într-o perioadă de toxifiere sau ceva de genul acesta, pentru că soarele ne spune întotdeauna să avem grijă de imunitatea noastră. Și aici se schimbă ceva în favoarea ta extraordinară, l-aveți de 2 ori. Ia uitați-vă, de 2 ori l-aveți și în favoarea voastră. Ajungeți la niște informații pe care nu le puteți destăinui, dar le macerați, să zicem. Sau poate aveți un grup de oameni. Aveți tot respectul aici. Numai bine, la revedere! Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi.